sfârșitul Via Ferrata. Haide, vedem pe unde este. Duce aici. Nu știu acum dacă a fost cel mai înalt punct sau nu. Completăm puțin apa în radiator. Completând apa în radiator, vedem o peșteră care n-am văzut-o. Nici o șansă să o vedeți pe acolo. Care o fi? Hai să... O fi asta, grota asta, care am urcat și noi în ea. Greu de zis. Posibil, dacă e grota care am urcat, care o să fie la un moment dat în filmuleț, m-am dus până în fundul ei. Am avut o sursă de lumină foarte puternică, așa că nu știu ce a filmat. Asta care nu e foarte strălucită pe întuneric. Așa, ia să vedem cine duceți voi aici. O oră jumate. Belvedere sub piatră. Belvedere 2. Hai să sperăm că dăm de traseu. Hai să sperăm că dăm de traseu. Cel mai grav ar fi aici. Ar fi foarte grav. Extraordinar de grav. Punctul roșu. Așa, deci, cum ziceam, cel mai grav ar fi să coborâm destul și să ajungem undeva, într-adevăr, să ne putem uita la chei, dar să nu putem să ajungem jos în chei. Adică, pe urmă, să trebuiască să urcăm aici, din nou, și ca să vedem unde s-o duce traseul. Asta ar fi foarte, foarte nasol. Întrucât cheile sunt destul de abrupte, este exclus să încercăm o variantă, stai cu luăm noi la vale că ajungem la apă. Într-adevăr, ajungem la apă dacă facem dreapta, da? Nu se știe cum ajungem de Rostogolul în cădere. Zic, nu? Și recunosc că știam că există traseul ăsta pe creastă, dar nu știam că sunt o grămadă de traseuțe, de variante, care unul se duce pe acolo, unul pe acolo și nu știu unde se duce fiecare. Știu, e simplu, intră pe net și vezi. Nici asta nu e cazul, că nu avem niciun fel de semnal aici.
Deocamdată cărarea coborât e un pic mai brusc, dar acum merge cât de cât mai lejer, mai mare dragul să mergi, ceea ce e ok. Nu mai rețin nici eu la intrare în chei dacă aveam acest cerc roșu sau o bulină roșie sau punct roșu, cum vreți să zicem. Dar pe el sperăm să ieșim. Oriunde ne scoate ne convine, dar să ne scoată, să nu fie un drum care apoi să ne silească să ne întoarcem, adică să nu ceva până în punct și de acolo veniți înapoi. Ar fi foarte nasol. Întrucât nu mai urcăm, doar se merge încetișor. Suntem mai pe vârf, se simte briza încă, adică chiar e bine. Soarele e pe undeva până nori, e ok. Adică avem de urcat pe boscheți.
Fiu. Da, da. Asta o merge frumos în pădure. E chiar foarte frumos. Singura lui mare problemă e temperatura de afară. Când urcăm, nasol. Când mai coboară, când mai urcă, hai, coborâtul ne mai înțelegem cu el. Dar când urcăm, ha, ha, ha. Ai, ai, ai. Da, ăsta e urcat. Știu. Eu pot să întorc capul. Camera nu știu ce vede pe între copaci. Peisajul e fabulos. Nu va vedea pe între copaci. Ochiul cât de cât își face loc așa și înțelege unde ne aflăm. Murim de cald. Bine, la temperatura asta murim și dacă stăteam pe loc, muream de cald. Apoi să fim în mișcare. Hai, mai trebuie că meargă dacă suntem în urcare. Wow. Asta e. Hai să nu mai ne văităm. Mai vorbim cât mai putem, că în curând mi se usucă și gura. Era să zi le urtă, nu-i le urtă. Nu-i le urtă. Traseu relativ bine marcat, cărare se distinge destul de bine, deci nu o problemă în asta. Singura problemă ar fi că
N-am dat de nimeni până acum. Aia. Bine, e și greu de făcut pe căldura asta. Probabil că anotimp mai rece ar fi mult mai ok de... Da, acum să o faci pe căldura asta să mor de cald. Ah. Cel mai grav e, mergând în necunoscut, adică nemai făcând traseul, dacă ai impresia că e foarte lung, dacă dai pomă cu filmul, te uiți, uite m-am ajuns în 5 minute acolo, da? Mi s-a părut că am făcut 3 ore. Traseul văd că tot coboară încetișor, ceea ce e ok. Îmi convine să coboare cât mai încetișor. Adică nici să coboare brusc să ne rupem picioarele. Dar coborârea înseamnă că ne apropiem de apă. Mi-am pus hotărât, văd că pe coborâre, să coborăm.
facem, nu? Dar cu cât coborâm mai bine, cu atât se oprește vântul, deci nu mai simți nicio hediere. Ea nu se crede că pe coborâre nu face efort, face pe coborâre efort, nu e același efort ca pe urcare, dar deocamdată e bine. E prea lung, sper să nu ne întoarcă înapoi și să dăm în traseul de chei. Dacă ar fi cum trebuie, ne-ar scoate chiar la intrare în chei. Ce nu știu? Timpul în care ajungem acolo o să fie în 5 minute, o oră sau mâine dimineață. Dar sperăm că nu e chiar așa. Nu mai adie vântul, efectiv e liniște, dar suntem și departe de apă, că nu se aude apa. Dar pentru că nu e mare, oricum apa nu era foarte zgomotoasă. Sperăm că nu ne pune să urcăm iară. Avem o curbă aici. Ia să vedem, așa e. Oare ce curbă n-avem? Nu e nicio curbă. Pentru că ne-au desenat săgețile alea. Adică asta mă așteptam să... Nu. Nu mai se aude nici vântul, deci, wow, ce liniște e. Mai facem noi gălăgie atunci. Mai ales acum că intrăm în boschet, se pare. Ne bagă pe aici. Ok.
că facem o întoarcere la 180 de grade. Efectiv. Asta este. Dar traseul coboară încetișor. Cred că totuși ne-a depărtat de chei, de... Nu mai aude niciun zgomot. Se aude apa. Acum să vedem cât de departe o fi apa. Dar în sfârșit se aude apa. Noi tot am coborât încetișor. Se aud voci omenește. Deja parcă am intrat și noi în civilizație înapoi. Ce mai șopărlu? Da, se aud voci omenești destul de... Vocea mea o să fie interesantă că se aude de sus, adică va veni din aer de undeva. Ia să vedem unde ne scoate trăznaia asta de traseu. Că miros eu că nu ne scoate la intrare. Și s-ar putea să ne scoată tot undeva intermediar. Nu contează unde ne scoată, lângă apă să ne scoată. Așa presimt eu, da? Vom vedea. Cum a zis orbul, vom vedea. Coborârea s-a accentuat. Dar prea mult n-are cum să mai fie. În gălăgie. Oho! În sensul că eu văd înainte unde se duce cărarea. Coboară abrupt. Se vede și apa. Mai de coborât, 50 de metri de coborât. Ia să vedem unde ne scoate
punctul roșu. Dar n-am mai văzut altă intrare decât la intrare în chei. Și alt drum ne ducea hăt. Adică... Vedem acum unde ne scoate. Important e că se aude apa, nu cred că ne mai întoarce de aici înapoi. Cred că așa e. Exact asta vreau să zic. Înainte e belvedere de sub piatră. Ia să vedem, așa e. A, nu, șură de piatră. Ok. Noi ne vom duce la vale. Ia să vedem unde ne scoate. Unde ne scos, mă? Hai că e apa aici aproape. Unde ne scos tu? Aici deja se vede Poienița, mai avem 10 metri de coborât. E la intrare, cum am zis eu, nu. Sau da. E o Poieniță, atâta văd. Era într-adevăr, nu, e bine, exact cum e. Hai că așa este. Exact la intrare. Iată. Și partea asta care am văzut eu cosită, deci ne-a scos exact unde speram. Și mai avem un pod parcă de trecut. Așa. Și cam asta este. Perfect. Aici vreau să ne scoată. Hai că aici speram să ne scoată. Ne-a scos foarte bine. De jos bucata asta părea foarte abruptă. În realitate, față de ce am făcut până acum, asta e pistol cu apă, cum se zice. Și ieșim exact la intrare, la punctul salva. Ia să zic salvamar. Salvamânt. Pe primul pod. Yes! De aici, intrările. Wow! Și ultimul pod. Până la urmă e bun și efortul ăsta. Oh! E super bun. Gata, că de aici am văzut la venire. Bye bye.